Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc ciorbă de fasole cu afumătură și smântână. Pentru această rețetă de ciorbiță avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 g fasole, am pus fasole cu boabe mari pe care am lăsat-o peste noapte, le-am muiat, 200 g Kaiser, o jumătate de cârnat afumat, o ceapă, un morcov, 3 căței usturoi, o jumătate gulie, o jumătate de ardei, 5 linguri ulei, sare, piper după gust, câteva foi de dafin, o legătură de pătrunjel, smântâna și un gălbenuș de ou. Începem prin a toca legumele. După cum ați văzut, am tocat legumele cu bulețe. Acum voi tăia și carnea. Am terminat de tăiat și afumătura. Acum vom începe să preparăm ciorbița. Am pus cratița la foc, s-a încălzit puțin, punem uleiul, adăugăm ceapa, adăugăm usturoiul, călim împreună cu ceapa tot vreo 2-3 minute. Adăugăm ardeiul. Adăugăm morcovul, gulia, mai amestecăm puțin. Legumele sunt călite, acum adăugăm fasolea. Am pus 3 litri de apă. Acum vom lăsa la fiert aproximativ o oră jumătate. Am
pus și afumătura în ciorbiță. Am amestecat puțin. Acum lăsăm să fiarbă. Ciorba a fiert cam o jumătate de oră, timp în care am amestecat puțin. Acum vom lua cu o spumieră spumat de deasupra. Mai amestecăm puțin. Și lăsăm să mai fiarbă. Mai are cam o oră de fiert. Am verificat legumele. Toate sunt fierte. Punem sarea. Amestecăm puțin, punem piperul. Oprim focul. Lăsăm să se răcească puțin, apoi vom drege ciorba. Am lăsat ciorba să se răcească, cât să nu fie zeama fierbinte, doar călduță. Acum vom drege ciorba. Punem câte un polonic peste smântână. Amestecăm. Am pus oul peste smântână. Amestecăm puțin. Ciorbița s-a răcit, este doar puțin călduță. Acum vom adăuga câte un polonic. Și amestecăm. Adăugăm mai bine de jumătate din ciorbă, din zeama de pe ciorbă, pentru că atunci când punem peste compoziție să nu se brânzească smântâna. Acum adăugăm conținutul de smântână. Presărăm pătrunjelul. Mai amestecăm puțin.
Lăsăm câteva minute să prindă și aroma de la pătrunjel. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă v-a plăcut această rețetă de ciorbă de fasole cu afumătură și smântână, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc! Să avem poftă bună!